Povestea a luat naștere în 2007 cu 2 membri în echipaj și cu o singură divizie, pilonul contabilității. 54 de clienți atunci au avut încredere și ușor a crescut, tot cu focus pe nevoile clienților, organic, dar uneori mai ești pus și în postura să oferi acele servicii by default, până când îți dai seama că ele derivă dintr-o zonă de specializat, adică juridic, poate resurse umane, și așa au luat naștere și alte divizii, s-au dezvoltat. Concomitent cu acestea, colegii și echipa s-a mărit organic, totul s-a întâmplat organic, mai ales la nivel de specialiști, pentru că este important să fii specializat, să ai pregătire, să fii acreditat. În tandem s-a întâmplat și creșterea zonei de audit, consultanță, spuneam resurse umane atunci când companiile, pentru că porneam cu pilonul contabilității, și juridic atunci când se înființau companiile. Din momentul în care îți înființezi o companie, cu siguranță ai să iei în considerare dacă lucrezi cu actualul colaborator care ți-a oferit servicii pe înființare, apoi resursele umane, dacă ți angajai oameni și aveai nevoie de tot ce înseamnă activități pe care le poți externaliza, administrare, personale, salarizare. Toate au crescut până când efectiv din Iași fondatorul companiei a mers către București. Da, acolo cumva se dă și ora exactă, oarecum se întâmplă lucrurile mult mai rapid, cu o viteză uimitoare. A ținut pasul, Iașiul într-adevăr s-a menținut ca un pol foarte important, drept dovadă și echipa numeroasă de la Iași, peste 100 de membri sunt la Iași, la București mai puțin. Și în moment, într-adevăr, ne focusăm și am ajuns la 9 divizii și anul acesta lansăm a 10-a divizie, cea de IT. Da, viitorul în digitalizare nu mai este o opțiune, este un must. Și suntem ca o echipă multidisciplinară care acționăm complet și în funcție de nevoile companiei și pe diviziile pe care activăm, într-adevăr, sprijinim peste 1200 de clienți recurenți cu abonament la nivel național.